Una dintre cele mai așteptate mașini, dacă nu chiar cea mai așteptată mașină a anului, asta și cu SsangYong Torres au fost prin comentarii, noua, doamnelor și domnilor, Hyundai Kona! În sfârșit! Vreau să văd dacă merită diferența de la Kona veche la Kona nouă, pentru că mașina a crescut, e mai mare, mai dotată, mai frumoasă, mai tehnologizată, mai spațioasă, portbagaj mai mare, efectiv a crescut cu jumătate de clasă și se vede asta și în prețuri. Nu mai lungim, noua Hyundai Kona pe mașini cu Luci Popa, care începe. Nu uitați că avem două giveaway-uri, unul cu o mașină 0 km, unul la 100.000 cu piese Automoren. Tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați și pentru piese Automoren trebuie să cumpărați o piesă de la ei. Aveți în descriere toate detaliile. Practic trebuie să cumpărați o piesă, telefonic sau e-mail, livrare în toată țara, prețuri competitive. V-am pupat, mașini cu Luci Popa, începe! Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă din 2010 și ești din București, ce poți face cu mașina aia? Păi poți să faci ride sharing. Cum? Uite, Mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră cu care poți să faci Uber, Bolt, Splash, Black Cab, cam toate firmele astea de ride sharing. Păi bun, și care ar fi avantajele? De ce să vii la noi și nu în altă parte? Simplu, pentru că ai copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisionului standard și ai și promoții în flotă. Așa că dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel la 0784 840 696 sau intră pe www.flotabolt.ro, îți lași numărul de telefon și o să te sune o secretară mișto. Nu uita să spui că vii de la Mașini cu Luci Popa și vă garantez eu că merită toți banii. Aoleu, mai strigat? Am auzit? Stai mă puțin că ăsta e clipul meu. Du-te, pleacă-mă de aici. Da? Baftă. Bun, ce este Hyundai Kona? Atunci când a apărut Hyundai Kona în 2017, a fost un SUV de clasă mică și un model de foarte mare succes, foarte fiabil. Acum, Hyundai avea în gamă și Baionul, care practic i-a luat locul Konei. Kona a crescut cam cu jumătate de generație. Se duce ușor înspre clasa compactă și o să vedem aturile acestei mașini imediat. A doua generație se vinde sub numele de Kona peste tot, mai puțin în Portugalia, unde Kona, scris cu C, e un cuvânt urât, îl căutați voi pe Google dacă vreți. În Islanda se vinde tot Kawaii, pentru că Kona înseamnă femeie și Kawaii în limba hawaiană înseamnă domnișoară. Ei bine, Kona este districtul de vest al insulei Hawaii și Hyundai își numește o parte din mașini după populare destinații de turism. De exemplu, Creta, Hyundai Creta, care e tot un SUV de clasa asta, Tucson, Santa Cruz ăla e pick-up, Santa Fe, Veracruz și așa mai departe. Deci aceasta este istoria nomenclaturii lui Hyundai Kona. Și pentru că are legătură cu insula Hawaii, trebuie să spunem că suntem alături de cei din Hawaii care și-au pierdut apropiații, orașul, casa, mașinile. Ne pare rău pentru incendiile de acolo. Sper să fie totul ok, să reconstruiască cu bine și vă promit că o să fac și eu o vacanță în Hawaii ca să ajut economia de acolo. Bun. În China se numește Encino, asta ca o mică paralelă. De ce a crescut această mașină? Dacă vechea generație împărțea platforma cu Kia Soul, aveau ampatament identic, acum noua Hyundai Kona este foarte strâns înrudită cu Kia Niro, care și a crescut în dimensiuni și de asta avem o lungime mai mare cu 15 cm. Știu că poate nu pare mult, dar 15 cm fac diferența, atât la ampatament, cât și la lungime, cât și la portbagaj. Un pic mai lată, ampatamentul mai lung și el cu vreo 6 cm, toată mașina este un picuț mai mare. Da? Deci, pentru că acum este înrudită mai mult cu Niro, care oricum era un SUV-uleț mai măricel, a crescut mașina, au crescut și prețurile. Ca să lase loc Baionului să fie modelul care concurează cu T-Cross, cu Ford Puma și așa mai departe. Iar asta deja se duce ușor spre Kia Exit, se duce ușor spre Skoda Kamiq, se duce ușor spre Mazda CX-30. Înțelegeți unde vreau să bat. A umplut mai bine golul dintre Baion și Tucson. Începem cu luminile. Evident avem LED în oglindă. Nu mergem întâi la faruri, mergem la asta. Vedeți ce scrie? Scrie Seamless Horizon. Da? Ia uite-l. Seamless Horizon. Dacă vrea Harry Potter să filmeze, filmează, da? Și Seamless Horizon-ul ăsta sunt de fapt luminile de zi.
Ia uite, asta este lumina de zi, cu nimic. La versiunea electrică avem și alt design, un fel de parameter pixel design, că găsim la Ioniq 5 și Ioniq 6. Continuăm cu farurile, da? Asta e faza scurtă, LED, asta e faza lungă, LED, astea sunt semnalizările și undeva aici ar trebui să fie integrate și luminile pentru ceață, pentru că mașina nu are proiectoare de ceață separate și ar trebui să aibă lumini pentru vreme proastă deja integrate aici. Nu sunt LED-uri adaptive, sunt LED-uri normale și vreau să vă mai arăt un lucru. Acum, după cum vedeți, când ești pe auto și ai doar luminile de zi, se aprind doar pe lateral. În momentul în care pui tu pozițiile, se aprinde tot. Dacă o trecem iar pe auto, se schimbă și rămân doar luminile de zi laterale pornite. Uite, asta este banda LED. Astea sunt stopurile. Doar acestea sunt stopurile, da? Aici, după cum vedem, nu avem deloc stopuri. Dar avem marș arier, avem semnalizări și avem stop de frână. Al treilea stop de frână este foarte, foarte frumos integrat aici. Iar dacă ai echiparea N-Line, care încă nu e disponibilă în România, primești un eleron aici și al treilea stop de frână tot aici integrat frumos între cele două eleroane. Iar aici jos avem proiectorul sau stopul de ceață. În Coreea nu e obligatoriu să ai farul de ceață și în Coreea aici e un plastic negru. Vechea Kona avea o gardă la sol de 165 de mm. Aici avem o gardă la sol de 160 de mm. Deci mașina e un pic mai joasă. Nu că ar face mare diferență, dar a trecut de la SUV la crossover fiind un pic mai joasă. Avem 25 de centimetri aici ca să dai peste borduri, Doamne ferește să dai peste borduri, să nu zgâri bara la borduri, 25 de centimetri, dar atenție pentru că mai e aici un scut de plastic și s-ar putea, dacă te duci prea mult spre bordură, să zgâri acest scut de plastic. Apoi, observăm, aici avem niște grile pe care se intre aerul, niște fante foarte mișto, dar mai avem aici niște fante care sunt active pentru răcire. Nu știu dacă s-au văzut pe cameră, cred că atunci când am aprins farurile s-au deschis. Deci avem niște fante aerodinamice active, cum vreți să le spuneți. Și aici, unde este o bucată mică de plastic, aici ar fi trebuit să fie camera frontală pe care o găsim la modelele de Coreea, spre exemplu, unde găsești și camere 360 de grade, însă la noi, nici măcar pe versiunea Luxury, asta pe care o avem aici, care costă undeva la aproape, nu am prețurile exacte, dar costă aproape 30.000 de euro fără rabla, bănuiesc eu. Cu rabla 27.000 de euro. Deci undeva la 30.000 nu avem camere 360 de grade. Din păcate, pentru că la Hyundai și Kia camerele 360 de grade sunt foarte bune și ai și unghiul mort în tabloul de bord digital. Hyundai, emblema, este acum, exact ca la Ioniq 5 și Ioniq 6, un pic mai bidimensională, nu mai așa rotunjită. Pe Hyundai Kona poți să-ți cumperi niște culori destul de drăguțe. Îmi pare rău că nu avem o culoare mai vie pe Kona, pentru că Kona mereu a fost o mașină activă, a fost o mașină drăguță, a fost o mașină gândită să fie într-o culoare anormală. Dar chiar și așa, avem un strat de vopsea de 0,15, un strat normal. Evident, mașina e nouă, abia aștept să testez niște mașini rulate, revopsite, să vedem acolo diferența. Am testat la un Rolls-Royce, vopsea avea 0,40 revopsită, 0,40, îți dai seama. Acum, dacă aveți versiunea sau o să aveți versiunea electrică, o să fie aici toată partea asta frontală în culoarea caroseriei, nu o să aveți o mare grilă, o să aveți încărcătorul aici exact ca la vechea generație și dacă aveți versiunea N-Line o să fie ceva mai agresiv botul, dar din nou N-Line nu este disponibil la noi, cel puțin încă. Observăm că avem carenaje pe aici, nu știu că nu se vede așa bine pe cameră, dar avem vopsea gri și aici avem plastic negru mat pentru carenaje și avem aceste carenaje aproape pătrate, exact ca la Tucson. Continuăm. Pe față avem suspensie McPherson, evident motor ambasat transversal, soluție folosită de majoritatea producătorilor și avem jantele pe 18 inch pe care le recunoști pentru că sunt jante pentru versiunea hibridă. Dacă nu mă înșel, pe termic și pe electric vei avea alte jante și sper să nu mă înșel. Discuri față ventilate, normal. Și în Coreea, versiunea hibridă vine cu anvelope Nexen, exact ca astea, doar că nu vine cu N-Ferra Primus, vine cu N-Priz 4S, care sunt niște anvelope ceva mai sportive. Aici avem niște anvelope mai eco. Gândiți-vă că sunt echivalentul de la Nexen la Continental Eco Contact 6, care se pun pe foarte multe mașini. Înainte, conele veneau cu
Hankook. Deci, au schimbat un pic producătorul. Enfera Primus are două mari avantaje. 1. Frânarea pe ud este foarte bună și 2. Viteza de acvaplanare sau viteza la care acvaplanează este foarte mare. Adică nu acvaplanează la viteze mici, acvaplanează la viteze mari. Dezavantajul este că ele sunt un pic zgomotoase și alt dezavantaj este faptul că se uzează cam în 27.000 de kilometri, cam 27-28.000 de kilometri, cam asta e durata de viață a unor anvelope de genul ăsta. Asta ca să știți și ceva despre anvelope. Noi avem aici 215 pe 55 pe 18, însă pe site-ul Hyundai scrie că dacă vrei poți să ții niște anvelope opționale de 16. Eu la o astfel de versiune aș lua anvelopele de 16. Anvelope mai ieftine, confort mai bun și nici nu zgârii jantele atât de ușor. Deci eu le-aș recomanda pe cele de 16 dacă ar fi să cumpăr eu mașina. Pe spate avem o punte semi-independentă, iar la versiunile full electrice și N-Line cu motorul de 1.6 turbo 198 de cai putere, primești multilink pe spate. La generația trecută primeai multilink dacă aveai versiunea 4x4 și asta la fel, 198 de cai e 4x4. 4x4 dacă luai versiunea hibridă și dacă luai versiunea electrică. Asta este versiunea hibridă și acum nu mai primește suspensie independentă pe spate. Probabil pentru că se vor vinde mai multe și au avut nevoie de un pic de cost cutting. Vii spre mașină și așa cum vezi la SsangYong, că SsangYong ia piese de la Hyundai, Kia și module și alte chestii, bam! Te apropii de mașină, recunoaște cheia, se rabatează oglinzile, ai blind spot, oglinzi rabatabile electric, încălzite, reglabile electric, tot ce vrei. Aceasta este cheia, arată ca un ou. Pe spate sau pe față avem două butoane. Dacă o întoarcem este sigla Hyundai. Pe lateral avem butonul de hold pentru portbagaj electric, că da, avem portbagaj electric. Și în Coreea există și versiunea mai slabă a lui Smart Park, adică doar să o muci, să o scoți din parcare, nu să și intre singură în parcare sau să iasă din parcare, doar față-spate. Ei bine, la noi nu vine această funcție. Însă, probabil vă întrebați unde este cheia fizică a mașinii. Uite, asta este. Aha, așa vine brelocul. Unii probabil vor dori să arunce brelocul ăsta de la Hyundai cu cheia fizică a mașinii. Nu aruncați, doamnelor și domnilor, aceasta este cheia fizică a mașinii, exact cum vedeți și la Hyundai Ioniq 6 și de aici, dacă vrei să schimbi bateria, desfaci ăsta, scoți cheia fizică, bagi aici, desfaci și schimbi bateria la ou. Uite ce cheie drăguță. Hai să vedem ce putem face cu cheia. Coboară geamurile, doar pe față. Bun. Urcă geamurile și aici avem un LED verde care se aprinde. Da. Avem protecție? Avem protecție. O surpriză plăcută este că dacă tu cobori geamurile de tot, ele intră cu totul aici. Poți să stai cu mâna pe geam. Dar, hai să vedem. Urcă toate patru? Dacă nu. Deci acestea rămân deschise tot timpul. Și ceea ce înseamnă că, dacă tot am ajuns la punctul acesta, 1, 2, dacă vrei să urci geamurile astea, n-au protecție. Așa e, aia e. Dar, evident, n-au impuls, n-ar avea de ce să aibă și protecție. Continuăm. Avem keyless de la buton, așa cum îmi place mie, să fie ca să ai feedback-ul ăla că s-a încuiat mașina. Ușa se deschide ok. Hai să vedem cum se închide. Dar avem pe Nelu Ciocănelu aici. Ia. Bun. Bun. Mașină făcută în Coreea. O surpriză a fost asta. Încape bidonul tati de 2 litri de apă. Ia uite, să 1 litru jumate. Nu, de 2 de litri. Încape bidonul de 2 litri aici în ușă. Bravo, Hyundai. Și mai ai și loc pentru alte obiecte după. Hai să vedem materialele. Da? Aici e material tare, dar măcar e texturat. Da? Aici e material moale, e ceva, o imitație de piele. Ei zic piele ecologică. De fapt este o piele ecologică făcut din ceva reciclat. Da? Apoi material tare. Nu, e moale aici. Interesant. Tare aici, evident aici este tare și aici din nou tare. Materialele față de generația trecută de Kona s-au îmbunătățit simțitor aici în fața de ușă. Comenzile pentru oglinzi, pentru geamuri, încuiere, descuiere, blocare geamuri, totul este ergonomic amplasat. Ușile acoperă pragurile, dar nu neapărat în totalitate. Mai rămâne aici un pic de prag expus, care se poate murdări, dar mașina nu este foarte înaltă, te poți urca în ea destul de ușor. Ca să vedeți cât de mult au crescut materialele la Kona, tare, moale, din nou aici, tare, din nou aici, tare. Deci
materialele de pe spate imită materialele din față. Aici nu mai avem loc pentru o sticlă de 2 litri, dar avem loc pentru o sticlă mai mică. Aici în spate coreenii au o boală asta să pună doar pentru băuturi, gen să fie doar suporturi de pahare, nu să fie neapărat spații de depozitare. Evident, dacă vrei, poți să depozitezi obiecte mici acolo. Da, nu e nicio problemă, nu te împiedică nimic. Poți să spui și telefonul, poți să spui și ciocanul. Deci ai loc să pui destule obiecte, dar nu sunt buzunare din alea mari. Hyundai a vrut să îmbunătățească toată experiența asta NVH, Noise, Vibration și Harshness la Kona. Ceea ce înseamnă că toate chederele acestea, peste tot pe unde vedeți chedere, au fost gândite, în primul rând sunt mai groase și în al doilea rând sunt gândite să fie mai bune în ceea ce privește antifonarea. Mai mult, s-a folosit în toată mașina mai mult material fonoabsorbant. Vedeți? Creșterea asta de jumătate de clasă a permis inginerilor să bage mai mulți bani în dezvoltare ca să facă o mașină ceva mai silențioasă. Rezultatul, la 80 de km/h pe traseul meu de test, mașina a scos 61,6 decibeli, ceea ce înseamnă că este cel mai bun scor din această clasă și este mai silențioasă la viteze la 80 la oră decât Hyundai Tucson. Acum, la viteze mai mari, trece de 100 km pe oră, Tucsonul recuperează. Dar la 80 de km la oră, mașina asta este foarte silențioasă, mult mai silențioasă decât vechea Kona. Partea bună la a avea cheia fizică aici este că poți să îți închizi soacra sau copiii cu locul mai ușor. Nu mai trebuie să mai stai să desfaci cheia, să o strici și așa mai departe. Dar o chestie pe care mi-a zis-o cel care mi-a dat mașina este asta. Că nu știi cât de mult va rezista plasticul ăsta la 1000 de desfaceri. Da, bine, nu o să fie desfăcută prea des cheia. Cred că e ultima dată când va fi desfăcută ever. Am uitat să zic aici la roată că pe versiunile termice, pe echiparea premium, ai jante de 17 inch. Da, și cred că și la alea poți să pui jante de 16 opționale dacă vrei mai micuțe. Un rol important la îmbunătățirea NVH-ului are și bucșăraia nouă de pe spate, care are un lichid menit să mai absoarbă din zgomotul pe care l-ar face mașina peste denivelări. Rear Hydro Bushing se numesc. Avem un rezervor de 38 de litri la versiunea hibridă, 47 de litri la versiunea termică. 38 de litri nu pare foarte mult, dar când mașina consumă 5 și ceva, eu zic că e ok. Cu rezervorul plin îți arată o autonomie de 47, îți arată o autonomie de 700 de km. Nu poți să bagi diesel, pe noua Kona nu va mai exista motorizarea diesel, deși pe Tucson, pe alte piețe în Turcia, poți să-ți cumperi diesel, spre exemplu. Să sperăm că pe alte piețe va fi disponibil și dieselul. 10% concentrație de etanol și se deschide tot de la buton, de la clapa aia de sub scaun. La vechea Kona, dacă îți luai versiunea N-Line, primeai o suspensie ceva mai dură, ceva mai rigidă. Acum nu mai este cazul. N-Line-ul este doar un pachet estetic, nu e o suspensie mai dură, mai rigidă. Vechea Hyundai Kona avea 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP. Și asta va primi tot 5 stele, vă garantez eu pe ce vreți voi. Uite ce mișto e linia asta la capot, acum am observat-o. Vă garantez eu că și asta va primi 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP. Pe lângă faptul că s-a folosit un oțel de înaltă rezistență, aici, în partea frontală, avem o structură formată din două bucăți. Avem una bucată care absorbe din impact, astfel încât să nu-l absorbi tu, și după ce ajunge la limită, se rupe cu totul, și a doua structură care face parte din șasiul și caroseria mașinii, care tot așa absorbe, dar nu se detașează. E o chestie gândită pentru siguranță, astfel încât tu să absorbi mai puțin din acel impact. La pachet cu noile sisteme de siguranță activă și la pachet cu niște ranforsări în uși ceva mai groase, fac din Hyundai Kona o mașină mai mult decât sigură. Și da, mașina încă vine cu garanție de 5 ani fără limită de kilometri. Îți dai seama, dacă faci 100.000 km pe an, te duci la garanție cu $500.000, a? Asta înseamnă Hyundai. Dacă a avut vreodată cineva probleme cu garanția la Hyundai, eu n-am avut. Mi-am înlocuit bilete antiruliu, amortizoare, fără nicio problemă. Singurul lucru pe care trebuie să-l plătesc a fost freonul. Dar aia, să spuneți în comentarii. La fel ca la Tucson, nu poți ridica ștergătoarele. Și ați văzut la Tucsonul roșu, dacă n-ați văzut clipul, l-aveți pe canal, proprietarul și-a pus aici niște dopuri de cauciuc menite să nu zgârie vopseaua sau să nu zgârie vopseaua dacă vreodată vreun necioplit o să-ți tragă de ștergător. Parbrizul nu este încălzit, însă pe anumite piețe poți avea cameră de bord integrată de la Hyundai. Să sperăm că o să aducă și la noi această
funcție. Și e cameră frontală și spate. Cameră de bord frontală și spate. Foarte tare chestia asta. O să vă arăt unde se montează cardul. Că asta n-are gaură de card, n-are cameră. Dar e foarte mișto implementat în Coreea. Avem bare longitudinale, avem... neagră, e negru lucioasă. Da. Antena este de culoare negru lucioasă. Avem aici niște design. Nu știu cine o să se uită prea mult în zona asta. Dar avem ceva styling făcut, eleronul, ștergătorul cu un pic de degivrare specială pentru el, o lunetă de dimensiuni ok, banda LED ați văzut-o, emblema, Hyundai Kona și aici v-am arătat partea asta cu bara spate. Țeava este pe dreapta pentru că rezervorul este pe stânga. Cum vi se pare că arată Hyundai Kona din spate? Arată interesant. Oricum se uită lumea pe stradă la mașina asta ca la mașini străine, așa se uită. Și aici avem camera marș-arier, singura cameră a mașinii momentan în România. Poate pe N-Line o să aducă echiparea superioară. Ai bagaje în mână, te apropii de mașină, vii, cheia este recunoscută, se desfac oglinzile, te apropii de portbagaj. 1, 2, 3 și bam! Se deschide portbagajul, care acum este electric în premieră pe Hyundai Kona. Și avem un volum de 407 litri. Portbagajul a crescut cu 30% față de generația trecută. Ai podea falsă? Păi cum naiba să n-ai? Asta este podeaua falsă, care îți arată kitul de pană. Dacă îți iei versiunea termică, ai roată de rezervă. Dacă îți iei versiunea hibridă, ai kit de pană. Bun, observăm că avem și subwooferul sistemului de sonorizare Bose. Iar podeaua falsă, după cum vedeți, poate fi pusă un picuț mai jos ca să ai un picuț mai mult spațiu. Cu tot cu spațiul de sub podeaua falsă, volumul crește la 466 de litri. Acum, ce e mișto este că dacă îl pui așa, nu ai margine de încărcare. Și scrie aici, maximum load 60 de kilograme pe partea asta aici, că să nu cumva să se îndoaie. Avem o adâncime de 83 de centimetri și o lățime minimă de 103 cm. Asta ca să știți cât de mari sunt obiectele pe care vreți să le băgați în mașină. Bun, ce mai avem pe aici? Avem una bucată spațiu de depozitare în stânga, un cârlig aici, un cârlig aici și eu nu prea vă arăt coviltiruri, copertine din astea, dar la Hyundai Kona e o chestie foarte mișto făcută. Așa, o scoți de aici, o bagi aici, fii atent aici cât de tare e chestia asta, o pui aici și vedem că avem două butonașe aici, hop și hop. Și stă foarte bine aici, nu o mișcă nimic. De fapt, ea se prinde în aceste puncte, da? Se prinde în aceste puncte și stă așa. De dacă vrei să o scoți, o tragi foarte frumos și o pui la loc. Dar stați un pic că nu am terminat, pentru că orice mașină de Doamne ajută are și o banchetă rabatabilă. Rabatăm bancheta! Hopa! Podea plană, doamnelor, domnișoarelor și domnilor. Centura are propriul său loc să nu fie prinsă. Bine, Hyundai! Acum bancheta este rabatabilă 40, 20, 40. Și înseamnă că poți să rabatezi ăsta și să ai ski hatch în clasa mică, spre compactă. Altă chestie, rabatezi bancheta la loc. Pac! Da, simplu ca bună ziua. Dar ia fiți atenți aici, o premieră pentru Hyundai Kia și nu multe mașini în clasa asta au spătar dublu, să poți să stai mai pe spate. Bine, bă, Hyundai! Bravo! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Mi-e drag de chestia asta. Mi-e drag, mi-e drag, mi-e drag. Mașina are un diametru de bracaj de 10,6 metri. Bun pentru această clasă. Putea fi mai bun? Putea fi mai bun, dar chiar și așa este un rezultat excelent. Eu am băț la Kona mea. O, amortizoare, să trăiți, domnule Kona. Antifonare, frumos, motorizările pe Kona. Deci, pe Kona veche Facey, puteai să-ți cumperi mild hybrid de 1 litru sau benzină de 1 litru. Acum, poți să-ți cumperi doar benzină de 1 litru, nu mai poți să mai cumperi mild hybrid de 1 litru. Apoi, tot benzinar, 1.6, 198 de cai putere, nu e disponibil la noi. După aia, electricele, ura! Și versiunea asta hibridă, exact aceeași pe care o regăsim și pe Kia Niro. Și avem Smart Stream G-ul ăsta hibrid de 1,6 litri, strâns înrudit cu vechiul K de 1.6 pe hibrid. Deci avem așa, o benzinară de 1.6, aspirată, cu distribuție pe lanț, motor din aluminiu, cu injecție directă. Un motor electric integrat în cutia de viteze, automată, cu 6 rapoarte, dublu ambreiaje uscate. Și pentru care ambreiaje uscate, cei de la Hyundai mi-au dat asta. Dual Clutch Transmission, de parcă acum s-a inventat cutiile cu dublu ambreiaj. Și spune așa,
Ambreiajul uscat transferă cuplu și oferă un feeling în condus ce se simte diferit față de o cutie automată cu convertizor de cuplu, da? Acest lucru s-ar putea simți atunci când pleci de pe loc sau când mergi la viteze mici. Deci, practic, o să spună că mașina te poate zgudui puțin. Ce sunt sunetele de tip click-click pe care le mai auzi din când în când? Păi, când oprești motorul, da? Sau când îl pornești, poți să auzi niște clicuri. Practic, mașina își face niște teste, își face o diagnoză și acest sunet este normal de la o transmisie automată cu dublu ambreiaj. Da? Cum să ții mașina la deal, în rampă? Da? Cu frâna sau cu frâna de parcare. Dacă ții vehiculul apăsând pedala de accelerație, deci practic știți cum e la manuală, să o ții din ambreiaj, ambreiajul sau ambreiajele și transmisia se vor încălzi, rezultând daune transmisii. Și acum, pe spate, ce este mesajul de avertizare de tip transmisie? Și avem așa: Transmission temp is too high, stop safely. Da? Deci dacă ai asta, te oprești. Transmission hot, park with engine on, ca să se răcească. Aici avem transmission cooling, remain parked for nu știu câte minute. Și după aceea transmission cooled, resume driving. Da? Dacă ignori aceste mesaje, poți să faci daune motorului. Când se întâmplă chestia asta, ambreiajul este dezactivat până când se răcește. În anumite condiții, cum ar fi plecări de pe loc în rampă, ambreiajul în transmisie s-ar putea încălzi. Vei primi un mesaj pe CD și un chime și schimbările dreaptă s-ar putea să nu fie line. Vedeți manualul utilizatorului pentru mai multe informații despre DCT. Deci asta o primești când cumperi mașina. Interesant. Performanțele sunt foarte asemănătoare cu vechea generație. Adică motorul pe benzină dezvoltă 105 cai putere la 5700 de rotații pe minut. Cuplu maxim este de 147 de Nm la 4000 de rotații pe minut. Motorul electric vine și el cu 44 de cai putere, 170 Nm. Puterea combinată 141 de cai putere, cuplu combinat 265 Nm. Mașina cântărește 1495 de kg în echiparea Premium, 1525 în echiparea Luxury, cum e asta. Apropo, acum avem doar două echipări pe Hyundai Kona. Echipările de bază, ele n-au venit încă, avem Premium și Luxury. Și Luxury vine cu câteva chestii în plus, scaune electrice, trapă, chestii de care nu ai neapărat nevoie. Eu recomand Premium. Revenind, 100 de km/h sunt realizați în 11,2 secunde, la generația trecută erau 11 secunde. Viteză maximă 165 de km/h. Dacă vrei să iei versiunea pe benzină de 1 litru cu 120 de cai putere, performanțele sunt un pic mai bune. Nu, sunt similare. 11,8 secunde până la 100, viteză maximă 180 de km/h. Acum, asta prinde 165, deci doar la viteză maximă vei avea de câștigat, dar nu știu cine rupe norii cu o Hyundai Kona. La 140 de km/h ai undeva aproape de 3000 de rotații pe minut, 2800 și ceva dacă nu mă înșel, deci nu va fi mașina prea durată. Consumul pe care îl dau cei de la Hyundai este de 47 mediu. Un consum realizabil, acum mașina nu este foarte rodată și a stat cu motorul pornit foarte mult timp în cursul zilei de astăzi și are undeva la 6 litri la 100 de km. Eu zic că este un consum decent. PDN la 100 la oră consumă undeva 5 și ceva, deci eu zic că e mai mult decât decent. Bateria hibridă a mașinii are o capacitate de 1,56 kW brut, 1,32 kW net, este litiu polimer și are o tensiune nominală de 240 de volți, ceea ce înseamnă că se poate încărca și descărca destul de repede. Poți să mergi în electric cu mașina asta, dacă ai bateria încărcată, poți să mergi kilometru 2, depinde de cum mergi. Eu zic că dacă te chinui un pic cu bateria plină, mergi și 3 km. Dar nu e scopul mașinii să meargă pe electric mult, că nu e plug-in hybrid. Dacă vrei plug-in hybrid, ia-ți un Niro plug-in hybrid sau un Tucson plug-in hybrid sau și așa mai departe. E făcut să fie un hibrid reîncărcabil în mers și să-ți ofere un consum de carburant mic, un impozit mic, taxe mici, totul mic. Echiparea Luxury vine cu scaune electrice, parțial în piele, vine cu wireless charging, camere 360 și cu Bose. Astea sunt diferențele între Premium și Luxury. Din păcate nu știu care e diferența de preț dintre acestea. Scaunele sunt mult mai ergonomice decât cele de la vechea Kona. Scaunele astea seamănă cu scaunele de pe Ioniq 5 și mai mult Ioniq 6, dacă este să mă întrebați pe mine. Se reglează electric și au și suport lombar electric. Și cel mai important, sunt electrice și pe partea pasagerului, nu doar pe partea șoferului. Acum, versiunile N-Line au scaune full Alcantara. Și de ce e important că e full Alcantara? Pentru că
unii producători nu mai lucrează neapărat cu Alcantara. Mercedes bagă niște microfibră dinamica, Porsche lucrează cu Racetex, Lexus lucrează cu Ultrasuede, tot așa companii care fac materiale similare cu Alcantara. Însă, pe scaunele N-Line, pe Hyundai Kona, scrie mare și tare Alcantara, frățicule. Da? Abia aștept să le testez, să văd cum sunt acelea. Există și niște scaune superioare acestora pe anumite echipări, pe anumite piețe, am văzut în Coreea. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că avem scaune electrice cu memorie full piele și avem șezutul care poate fi reglat la 7,3 grade, doar șezutul. Observăm că aici, da, coboară scaunul cu totul. Însă la scaunele acelea coboară șezutul și urcă șezutul și se reglează șezutul până la 7,3 grade. Ce înseamnă acest lucru? Este că, indiferent de poziția șezutului, locul, spațiul pentru picioarele pasagerilor din spate va rămâne același. Totodată există și acel relaxing seat pe care l-am mai văzut pe Ioniq 5 sau pe alte modele Hyundai, cu butoane integrate în scaun acolo și copiii din spate pot regla scaunul șoferului, scaunul pasagerului dacă vor asta. Și acel relaxing mode în care dai scaunul pe spate și după aceea revine doar la apăsarea unui buton. Acest tip de scaun nu se regăsește în România, cel puțin nu deocamdată. Dar am vrut să fac această mențiune în cazul în care vreodată vor veni și la noi aceste scaune. Nu știu dacă se vede, dar scaunele sunt mult mai subțiri decât la generația trecută. Asta pentru că ele au fost subțiate ca să ofere spațiu pentru picioare pasagerilor din spate. Sau au fost subțiate cam cu 30%, de la 11,5 cm la 8,5 cm, cam așa este grosimea scaunului. De ce s-a făcut acest lucru? Pentru că a avansat tehnologia, s-a folosit un oțel foarte rezistent în structura scaunului în caz de impact și au putut să subțieze acest scaun. Mai mult, aici se regăsește și airbag-ul central. Mașina asta vine cu airbag central, astfel încât să nu te lovești de pasagerul din dreapta sau din stânga, depinde de unde te lovește mașina, dacă se întâmplă vreun impact și să nu vă loviți. Da? Ajută foarte mult la siguranță acest lucru. Bun, dacă tot suntem la capitolul acesta, hai să vă arătăm și luminile ambientale. Dacă ai o sticlă de apă aici, noaptea cu luminile ambientale, apa se face în culoarea luminilor ambientale, ceea ce e foarte tare. Aici avem același panou pe care îl avem la Ioniq 5, un panou metalic. Dacă ai un iPhone cu MagSafe sau o husă magnetică sau un magnet de frigider sau orice magnetic aici, îl pui și va sta foarte bine. De aici reglezi înălțimea farurilor, SP off, resetarea bateriei de 12 V, dacă vreodată ai nevoie de acest lucru. De aici desfaci haionul și aici ai frâna de parcare electrică. Ai panoul de siguranță și OBD-ul aici, de aici deschizi capota. Am vrut să le arătăm de aici pentru că e mult mai ușor să le arăți decât din partea cealaltă. Scaunele, într-adevăr, sunt ceva mai ergonomice, să zic că și un pic mai confortabile decât la generația trecută. Bravo Hyundai, e normal să fie un progres la acest capitol. Hai să vorbim despre volan. Este prima generație a noului volan de la Hyundai, cel puțin la noi în țară. Avem decupaje, avem padele, e subțirel, are aici niște protuberanțe care nu le văd rostul pentru că nu e un volan sportiv și observăm că avem spițe groase, dar cu niște dungulețe subțirele ca să aducă aminte de volanele de altă dată de pe mașinile de curse. Acum, ce mai avem aici la volan? În primul rând, reglaj manual, da? Și reglaje destul de bune, destul de mari să zicem, și selectorul transmisiei, așa cum găsim la Ioniq 5, Ioniq 6 Drive, Reverse, Park, Neutru, toate bune și frumoase. Ce înseamnă acest lucru pentru maneta de ștergătoare? Înseamnă că dai o dată în jos și dai pentru celelalte poziții dai în sus și înainte era în jos, dar ca să nu dai în selectorul transmisiei au mutat direcția ștergătorului. Acum, în tabloul de bord se observă poziția ștergătorului. Asta e o chestie foarte mișto la Hyundai Kia și aici observi și poți să te joci așa, vezi? Între wiper și lights poți să te joci cu poziția și mereu vei vedea poziția farurilor și a ștergătoarelor în tabloul de bord, ceea ce este absolut de lăudat. Această mică cameră care îți spune și când obosești, îți spune și dacă nu te uiți la drum. Și o să las chestia asta la proba de condus ca să vedeți că mașina bipăie în continuu. Dacă tu te uiți în bord, eu mă uitam în bord astăzi, testam mașina și vreau să văd, descoper chestiile aia, ca să vă arăt vouă. Și mă uitam în bord și mașina bip, arăta un ochi în bord, că nu eram atent la drum. Dar bine, eu vedeam cu coada ochiului drumul, da. E un lucru foarte interesant. Și mașina asta mai bipăie la o chestie. Are sistemul de detectare
de citire al semnelor de circulație. Ei, în momentul în care depășești viteza cu 1 km/h, bipă de 3 ori. Pip, pip, pip. În momentul în care se schimbă limita de viteză, face cling, știi? Poți să dezactivezi chestia asta. Bă, frate, dar până o dezactivezi, te scoate din minți și te sperie. Că, da. Hai să ne întoarcem un pic la volan și avem sistemul de menținere a benzii. Menținere adică centrare a benzii, dar avem și lane keep assist. În rest, pilot automat, distanță, computer de bord, toate bune și frumoase. Aici scurtăturile și tot ce înseamnă media. Deci, din punctul ăsta de vedere, ergonomia este bună. Și pentru cine e curios, volanul are un diametru de 36 de centimetri, mai mic decât media din industrie. Și, sincer, e mai bine așa. Materiale. Tare, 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 dar mai moale. Tare, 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 tare. Cotiera moale, aici tare. Bun. Față de generația trecută, poate că nu s-au schimbat materialele foarte mult, dar a crescut într-adevăr calitatea plasticelor. Asta pot să vă zic. Și avem aici tot așa plastic care imită metalul și per total o ambianță destul de drăguță. Ia să vedem calitatea asamblării. Văd că nu se mișcă, deci au asamblat-o bine. Au asamblat bine. Aici avem tot un plastic, dar e un pic aderent așa ca să nu-ți aluneci obiectele stânga-dreapta. Hai să vorbim despre spații de depozitare în noua Hyundai Kona. Hai să vedem aici. Uite. Aici e un spațiu de depozitare secret. Nu mulți ar ști de el, da? Dar poți să depozitezi ceva dacă chiar ai nevoie. Un portofel. Hai, torpedou. Dacă toți suntem aici, la torpedou, amortizat, iluminat, necapitonat. Aici, spațiul acesta l-am văzut, un spațiu foarte util. Aici spațiu pentru wireless charging. Shoutout 12 mini. Însă, mai există, fii atent aici, suport de telefon făcut intenționat de către ei așa. Sau așa, dacă vrei să-l ții. Deci, bravo, Hyundai, din punctul ăsta de vedere, îmi place. Continuăm cu spațiile de depozitare. Și avem aici, uite, dita mai consola, că nemai având selectorul transmisiei sau cutie de viteze aici, schimbător, foarte bine, da? Suport de pahar, 1. Suport de pahar, 2. Cotiera. O cotieră care nici la vechea Kona nu se extindea cumva. O ridici, 100 de lei. Bun. O tăviță. Da? Spațiu foarte mare. Și aici este un căpăcel, da? Care dacă îl deschizi, observ că e versiunea left-hand drive, adică e consola pentru left-hand drive și șuruburile. Deci nu e ceva, că știu că probabil voiați mult să mă întrebați ce e aici, dar e un căpăcel simplu. Bun. Cam acesta este spațiul din cotieră, însă aici avem un despărțitor. Și dacă n-ai nevoie de suporturi de pahare și nici de 100 de lei și nici de tăvița aia, ia fiți atenți aici. Uitați-vă câta spațiu avem în această consolă. Da? Este absolut imens. Acum hai să vorbim despre ergonomie. Ați văzut în partea asta, ați văzut butoanele. Pe volan ergonomia e bună, ștergătoarele și manetele ergonomie bună. Butonul de start este aici. Uite, buton de volum fizic, buton de tune fizic, scurtături fizice pentru sistemul de infotainment, climatizare, tot, butoane fizice, un deliciu, mult mai bun mult mai mult sistemul decât la Hyundai Tucson. Driver only, recirculare, auto pe 3 trepte, off, aer condiționat, sync, tot ce vrei. Apoi trecem la sistemul de prize USB-uri, AC, brice și carice. Deci avem aici USB-C pentru conectivitatea Apple CarPlay și Android Auto doar cu fir. Așa și trebuie să fie. Wireless, sistemul este mai slab. La orice mașină, nu numai la Hyundai. Poți să alegi fie să încarci, fie să încarci și să-l conectezi. Du-te, bă, că poate nu vrei să-ți conectezi telefonul, știi? Și atunci doar încarcă. Eu n-am mai văzut sistemul ăsta la nicio mașină. Incredibil. Apoi, aici doar de încarcat, wireless charging-ul, dacă pui telefonul, o să se aprindă aici. Vezi? Și acum încarcă. 12 volți la 180 de W are sistemul ăsta cu căpăcel cu arc. Foarte bine. Aici v-am arătat, însă mai avem aici scaune încălzite, volan încălzit, camera de marșarier. Hai să o arătăm acum cu indicații dinamice. O poți aprinde în mers cu setările ei, tot. Acum noaptea e beznă în spatele nostru, nu are ce să arate, dar are o grafică bună, o rezoluție bună, mie mi-a plăcut. Apoi avem autohold. Avem autohold-ul aici și frâna de parcare în stânga
senzorii de parcare și modurile de rulare pe care o să le arătăm apoi când trecem la tabloul de bord. Sunt EcoSport și Snow. Push, am văzut spațiile de pozitare. Hai să trecem aici în sus. Butoanele pentru iluminare, foarte ok. SOS, trapa, avem trapă cu copertină. Pentru prima dată trapă la Hyundai Kona, care merge bine și are două trepte. Deci vrei să o dai manual sau să o lași singură pe a doua treaptă. Și tradiționalele lumini de la Hyundai, parasolarele cu lumini, evident, fiți atenți aici, nu s-au zgârcit la sticlă. Uite câta geam au pus aici, câta oglinda au pus. Evident, dacă vrei să închizi, da, dai tare. Apropo, dacă nu dai tare și dai așa încet, lumina rămâne aprinsă, după aia se închide. Ok, foarte tare chestia asta. Mâniere avem la toate ușile, mai puțin la domnul șofer și centurile de siguranță sunt reglabile pe înălțime. Și cam așa stă Hyundai Kona la ergonomie. Ce nu se vede aici este faptul că oglinda asta electrocromă are o ramă foarte, foarte subțire și foarte, foarte elegantă. Avem un sistem de infotainment și un tablou de bord, ambele cu ecran de 12,3 inch. Hai să umblăm așa să vedem ce informații avem, se văd informațiile astea. Pack, trip și umblăm așa prin meniuri. Dacă ne întoarcem la trip, observăm current trip, since refueling, since last reset, oricum mașina a stat mult. Engine temperature, a stat mult cu motorul pornit. Set temperaturile și observăm că acum se încarcă bateria. Bun, alte informații, pack. Și dacă te duci la sistemele de asistență, dai hold și te duci pe sistemele de asistență de la sistemul de infotainment, nu de aici. Ce mai vreau eu să mai punctez este faptul că, uite, avem aici două ecrane, foarte tare. Și dacă schimbăm modurile de rulare, și pentru asta trebuie să mă întind eu puțin ca să stau peste cameră, avem așa, Snow, Sport și Eco. Dacă vreți să vedeți cum arată turometrul pe Sport, îl arăt acum. Uite, cam așa arată, foarte frumos. Și bateria acolo. Un tablou de bord cinstit. Am mai găsit câteva personalizări pentru tabloul de bord. Uite, A, B, C. Vedeți? Adică poți să le selectezi tu pe astea, sport și toate cele, să le selectezi tu indiferent de... Dar cred că sunt diferite față de sport. Ia stai puțin. Asta e roșu, îl punem așa, îl punem pe sport. Ba nu, ăla e același. Și poți să le selectezi tu independent de modul de rulare sau poți să le dai așa, să fie simple. Bă, cât de tare! Hai să vedem noul sistem de infotainment de la Hyundai Kia cu update-uri over the air. Over the air. Put your hands up! Put your hands up! Ia fiți atenți aici. Pac, widget-uri interschimbabile. Avem și hybrid mode aici, să vedem electric motor, consum și alte chestii. Revenim. Avem un fel de quick control, un fel de control center ca la iPhone. Brightness cu, uite ce mișto se selectează. Sau poți să-i dai pe auto și se reglează ele. Să-l dăm mai luminos ca să putem să filmăm. Quiet mode, da? Uite, se dă mai încet totul. Haha, ce tare! Îmi place noul sistem de infotainment. E foarte similar cu vechiul sistem de infotainment, adică funcțiile sunt cam unde erau și la celelalte sisteme de infotainment, doar că acum ai iconițele mai mari și le poți schimba între ele, da? Apple CarPlay, Phone, Calendar, Weather, Voice Memo, Settings, Sports, da, să vezi, uite, Golf, PGA, uite la fotbal, că tot românul e microbist, la Liga, Premier League și alte, Bundesliga și așa mai departe, da? My Teams, Notifications, Valet Mode, evident, modul valet ca să nu îți umble prin mașină, Online Manual, notificări, cam astea sunt, Weather, dacă vrei, vreme, Voice Memos și nu mai avem Sounds of Nature. Au renunțat la Sounds of Nature, că și-au dat seama că nu le folosește nimeni decât youtuberii când prezintă mașinile. Apoi, te duci la Settings, ta-da! Și la Settings, dacă vrei, uite, poți să schimbi și iconițele la Settings. Buttons, poți să selectezi butoanele astea, ce să fac. Da, simplu ca bună ziua. Vehicul, sisteme de asistență, le ai aici, le selectezi tu. Da, bun. Eco Vehicle, setări Eco, precum Coasting și alte asemenea. Coasting Guidance, da, Sound Coasting Guidance spune când să faci coasting. Climatizare, setările pentru climatizare sunt aici. Apoi setările pentru lumini. Fii atent, lumini ambientale, mergem aici, te duci la Color și poți să selectezi ce culoare vrei tu la luminile ambientale. Hai să le lăsăm roz. Ce tare, poți să-i dai tu fiecare asta în parte. Cât de tare. Ne întoarcem. Acest sistem de infotainment îl veți găsi pe
Noile modele Hyundai Kia. Aici, doar Power Tailgate, cât de repede să meargă high-on-ul, să fie Smart Tailgate, să îl oprești, să fie Normal Tailgate în loc de Power Tailgate. Aici, fiți atenți aici, când semnalizezi, da? Acum dau o dată și se duce o dată, da? Dau așa, 3. High Beam Assist, chestii de genul ăsta. Doors, v-am arătat convenience, funcții de convenience, da, cu wireless charging și alte chestii. Foarte multe setări au avut sistemele astea de infotainment de la Hyundai Kia, tot timpul mereu mi-au plăcut. Sound, setările pentru sunet, Bose, egalizator, poziții și așa mai departe. Sistemul audio se aude bine, nu abundă de bas, dar are destulă claritate. Așa, phone projection, user profile, voice recognition, chestii pe care nu le folosește nimeni, layout, da, screensaver, temă pentru, astea exact ce v-am arătat mai devreme, screensaver, split screen, avem și split screen, nu știu, ia să mergem în weather, spre exemplu, și avem split screen-ul aici, cu navigație, cu idle mode, cu chestii, cu trestii. Da, nu ne trebuie, eu nu-l folosesc, nu-mi place, unora le place, mie nu-mi place. Așa, revenim la settings, cluster, display, blue link, aplicație, setări generale, cum ar fi limbă, timp, units și așa mai departe. Deci foarte, foarte multe setări la aceste sisteme de infotainment. Ne întoarcem, manualul utilizatorului este online, scanezi cu telefonul, notificări, diagnoză, să-și facă singură mașina diagnoză și Apple CarPlay, Android Auto, full screen, tăticule, full screen, uitați-vă cât de bine merge, ce ecran mare și frumos, totul este super, super frumos. Uite, și Google Maps are o hartă mare, da, și Waze-ul are o hartă mare, și Waze-ul are o hartă mare. Deci, efectiv, toate funcțiile, toate aplicațiile sunt mari, îmi place. Ca să ieși de aici, Home. Și eu am programat pe butonul acesta Apple CarPlay. Tara! Gata! Acum hai să mergem, hai să mergem în spate, după aia o conducem. Ura! Am ajuns în spate, am dat scaunul față într-o poziție în care eu nu prea ajung la pedale în dreptul montantului și observăm că Hyundai Kona a crescut la capitolul spațiu. Avem plasă, avem aici o față speriată, vedeți, astea sunt ochii, asta e gura și astea sunt dinții, USB-C pentru încărcare cu fast charging. La Hyundai Kona generația trecută lipseau și e foarte bine că au pus, USB-urile contează foarte mult. Mâner, cârlig, bancheta e destul de confortabilă, avem cotieră cu două suporturi de pahare. Evident, v-am arătat că deja putem să rabatăm locul din mijloc, să putem să-l folosim pe post de cotieră sau să ai ski hatch și dacă vrei să stai pe spate și să te odihnești, dar poți să dai bancheta un pic mai pe spate, ceea ce e foarte ok pentru clasa din care face parte mașina. Deci Hyundai Kona până acum m-a impresionat. Se vede că este un model pe care Hyundai vrea să-l vândă pe mai multe piețe, inclusiv pe continentul american, și din cauza asta la cap avem spațiu. Avem și la cap spațiu. Din cauza asta au făcut o mașină mică, dar versatilă, polivalentă și destul de spațioasă. Nu puteam să nu vă arătăm mașinuța noaptea, pentru că arată a navetă spațială. Acum, sincer, vi se pare că asta arată a Hyundai? Da. Hai să vedem și spatele, că și ăla este destul de interesant. Mai ales că singurul stop, dacă nu pui piciorul pe frână, este banda asta LED. Arată destul de interesant. Astea sunt semnalizările. Și acum o să pun eu piciorul pe frână ca să vedem cum arată și cu piciorul pe frână. Ia să vedem. Pa-para, pam, pa-para. Cum se vede? Se vede mișto? Foarte tare. Deci, Hyundai Kona nu mai arată și nu se mai simte a mașină ieftină. Bun, hai să mergem cu Conuța. Primul lucru, direcția mai grea decât mă așteptam, dar cu toate astea, chiar cum virează. Virează foarte bine. Un diametru de bracaj foarte bun și în momentul în care încep să virezi, deja virezi. Eu de ce mă uit încolo, oricum e blițul și se vedeau farurile, dacă era ceva. În ceea ce privește farurile, hai să vedem. Fază lungă, fază scurtă, fază lungă, fază scurtă, nu prea avem zone de penumbră, nu avem cornering, nu avem nimic. Da, sunt niște faruri cu LED normale. Am observat că coreenii prea merg ei pe Matrix, LED-uri și alte nebuneli din astea. Acum mergem cu motorul oprit pe electric, cu jumătate de baterie. Cam așa se simte mașina pe electric. Merge în ceva.
Și acum a pornit. Exact. Și îmi zice să fiu atent la drum, tiri, mi-apare ochiul ăla în bord. Vizibilitatea este bună. Poziția la volan e mai înaltă decât la vechea Kona. Simțitor mai înaltă. Și oglinzile cam la fel. În oglinda asta vezi bine, chiar dacă e destul de subțirică. În spate vizibilitatea e ok. Ia să vedem, poți să aprinzi camera în mers, că parcă așa era șmecheria. Da, poți să aprinzi camera spate în mers. Uite, iar îmi zice să fiu atent la drum. Nebunie curată mașina asta. Și dacă depășești limita de viteză, o să bipe bip, bip, bip de 3 ori. Dar poziția la volan este bună. Poziția la volan îmi aduce aminte de... Și vă spun de ce e poziția la volan mai înaltă la Kona asta. Poziția la volan îmi aduce foarte mult aminte de Ioniq 5. Cam la fel stăteai. Sau mă rog, similar. De ce? Pentru că noua generație de Hyundai Kona a fost gândită inițial ca mașină electrică și după aia adaptată la mașină termică, nu invers cum se întâmplă la generația trecută. Așa e și cu Niro. Din cauza asta ai nevoie de o podea care să susțină o baterie și din cauza asta au pus scaunul mai sus, astfel încât să fie aceeași poziție la volan, indiferent de sistemul de propulsie pe care tu ți-l alegi. Ia să accelerăm ușor. Ia. Schimbă treapta. Nu o schimbă. Merge din cuplu electric, chiar dacă motorul este aspirat. Merge în cuplu electric. Ia. Uite ce se întărește direcția electrică, evident, la viteze mari când iei o curbă mai tare. Uite, vezi, am depășit viteza. Am 91 în loc de 90 și bipăie mașina. Simțitor mai grea direcția decât la vechiul model. Interesant. Probabil au vrut să o facă un pic mai stabilă, așa. Și într-adevăr e destul de stabilă la viteze mari. Alt lucru pe care l-am observat, și la 24 de grade, cu AC-ul pornit, îngheți de frig. Doar dacă îl dai pe driver only, atunci nu mai îngheți. Deci bagă AC-ul ăsta foarte mult aer rece, că asta e scopul lui. Alt detaliu interesant, avem inele iluminate în jurul butoanelor de volum și de tune. Foarte decent. Acum, noi suntem pe Eco, da? Ia să accelerăm un picuț mai tare. A schimbat o treaptă, dar vezi, tot pe Eco vrea să meargă așa, în regimul ăsta de turații oarecum scăzute. Însă dacă îi dai kickdown, fiind cu dublu ambreiaj, schimbă câteva trepte și se duce. Altă chestie foarte mișto, nu știu dacă s-au văzut, dar o să vă arăt eu imediat. Ideea e când te duci în linia roșie, că n-ai turometru cu linie roșie aici, da? Trebuie să-i dai tu în linia roșie și în momentul ăla 6, 7, 8 mii de ture se fac roșii. Interesant. Acum iar mergem pe electric. În momentul în care îi dai kickdown, pornește motorul și te-ai dus. Te-ai dus. Are suficient cuplu, suficient zvâc, motorul se aude, dar nu e foarte zgomotos. Hai să trecem pe mod sport, dacă tot suntem pe curbe. Trecem pe sport, e altceva. Și acum schimbăm treptele manual, ia. Destul de greuță direcția, nu mă așteptam la așa ceva. Dar mașina suficient de stabilă. Suspensia amortizează binișor. Bum! Cutia cu ambreiaje uscate schimbă destul de ok. Și pedala de frână acum a fost recalibrată astfel încât, da, apeși odată pe pedala, e un initial bite bun, dar nu exagerat, și după aceea, pe măsură ce dozezi, poți să dozezi mult mai bine frâna, efortul în frână, pentru că a fost calibrată astfel încât să pară că ai mai multe pistonașe în etrier și astfel poți să o dozezi mai bine. Un detaliu foarte inteligent al celor de la Hyundai. Ia să vedem. Vom. Schimbă bine. Nu e cea mai rapidă, dar niciodată n-a fost cutia asta cea mai rapidă pe modelele hibride Hyundai Kia, pe Ioniq hibrid, pe Niro și așa mai departe. Uite, faza e următoarea. Când ți-e greu să o împingi pe curbe, direcția e grea, mai ales pe sport, se întărește, e greu să o arunci pe viraje, știi? Greu să o arunci așa în viraje, știi? Dar chiar și așa nu pare să subvireze cum subvira generația trecută. Ia să vedem pe denivelări. Ok, pe denivelări. Suspensia nu e moale, știi? E bună pe denivelări, dar ea în sine nu e moale. Simți asfaltul, citești. Bun, hai să trecem pe Eco.
Pentru că ăsta este modul default, nu există mod normal. Și acum, când ești pe Eco, padelele se ocupă doar de regenerare. Și acum hai să vedem modurile de regenerare. Avem coasting, cum avem acum. Coasting, și mergem ușor așa, da? După aceea dai de padelă, o treaptă de regenerare, 2 trepte de regenerare, 3 trepte de regenerare, dar mașina nu se oprește. Ei, altă chestie pe care poți să o faci, ți-ai apăsat pe padela din stânga și ai max. În momentul în care ai dat pe max, mașina se oprește, chiar dacă tu nu ai auto-hold-ul activat, da? Uite. Chiar dacă tu nu ai auto-hold-ul activat, că în momentul în care îi dai pe max, ea se oprește ca și când ai avea auto-hold. Altă chestie, ți-ai apăsat pe padela din dreapta și trece în modul auto. În modul auto ai regenerare în funcție de mașina din față sau în funcție de ce vede ea pe navigație, dacă are vreo intersecție sau altceva. Urmărește mașina din față și ca și când ai avea pilot automat adaptiv, nu că n-ai avea, dar chiar dacă nu-l folosești, mașina va încetini când vede o mașină în față și va regenera. Exact ca la modelele electrice. Da? Și cam astea sunt modurile de regenerare și de conducere de la Hyundai Kia. Uite, vezi, am depășit viteza legală, bipă e în continuu, așa. Asta se poate dezactiva, dar nasol este că trebuie să o dezactivezi de fiecare dată când te urci la volan. Dar da, mașina asta este făcută să mergi cu ea lejer, economic și din punctul ăsta de vedere ar fi foarte ok. Nu e mașină de fugă, este mașină de oameni cumpătați. Așa ca mine. Mi-ar plăcea o Kona de asta nouă. E top. Chiar e top. Direcția, chiar dacă e grea, e destul de rapidă. Ai un pic de ruliu, dar nu foarte mult. Și, per total, mașina asta e mai sportivă decât media clasic, dacă este să facem un sumar al modului de condus. Hai să vedem și tempomatul adaptiv. Mergem. Volanul este rezistiv, nu e capacitiv. Ține banda bine, virează bine, chiar dacă virează mai în exteriorul virajului, nu neapărat în interiorul virajului, fiind un model Hyundai Kia. Dar uite, are volan de E46 în bord acolo. Ar trebui să se dezactiveze. Și ce e mișto, poți să ai lane centering fără lane keep assist, cum am eu acum. Așa. Keep hands on steering wheel. Merge, că e produs Hyundai Kia. Și ar trebui să mai meargă, mai face și se dezactivează. Și eu sunt pregătit aici. Gata. Cancelled și acum apeși pe buton, lane following assist pe buton. Așa, și am revenit. Deci nu trebuie să pui mâna pe volan, trebuie să apeși. Zi. Pâlpâie și astea. Pâlpâie și luminile ambientale. Luminile ambientale, luminile ambientale, dacă ești în situația asta în care nu ai mâinile pe volan, pâlpâie și ele cu roșu. Poți să le ai albastre și ele pâlpâie cu roșu. Foarte bine gândit. Bun. Aceasta a fost Hyundai Kona. Eu am fost Luci Popa. Canalul se numește Mașini cu Luci Popa. Nu uitați că avem giveaway-uri. Vă mulțumim pentru atenție. Orice like, share, subscribe ajută canalul extraordinar de mult. Pe voi poate că, pentru voi poate că nu înseamnă nimic un click acolo, dar pentru noi creatorii de conținut înseamnă foarte mult. Ne ajută canalele foarte mult. Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. Doamnelor și domnilor, Hyundai Kona model nou. Vă place? Nu vă place? Așteptăm păreri în comentarii. Vă mulțumesc din suflet că vă uitați la acest micuț canal. Până data viitoare, v-am pupat. Mașini cu Luci Popa se încheie.